Salutare și bine v-am regăsit la un episod pe acest canal. Eu sunt Alex și astăzi ne vom continua cariera de Eon. În caz că s-aude vreo mașină de spălat sau ceva, mama spală, asta este. Și am prins un pic de timp. Astăzi am cumpărat jocul, s-a schimbat destul de mult față de Lego și față de joc, adică înainte aici făceam că reparam obiectele, acum s-a făcut o cameră specială pentru așa ceva. Așa, bun. Putem să intrăm în casă, casa noastră este doar o sufragerie, o bucătărie și o baie. Asta este. Și nu putem ieși afară. Suntem încuiați în propria noastră casă, asta e cel mai șmecher. Bun, astăzi am făcut mai multe pentru ca să avansez mai mult, să sun și via calificare, chestia astea. Și în caz că o să terminăm asta, ne reîntoarcem și facem astea din nou dacă este nevoie. Deci avem două de astea care le aduce acasă și una cu electricitate. Deci mai trebuie să facem pe astea două, că le facem destul de rapid, sper. Opa. Și da. Bun, aici uite acesta este ruginit, vedeți? Folosim această sculă. Da, sculă. Bun, uite, și aici mai este. Bun. Unde mai e, bro? Ok, am scos cu totul. Așa, asta nu știu cum pot să o... uite aici pot să deconectez. Nu. Cu 3. Nu pot nici cu... trebuie să o deslipesc. Ok, bro. Uite și aici la fel. Ok, are o grămadă de șuruburi acest... Ok, eu zic că asta e stricată. Asta, chestia asta, că văd că e neagră. Ok, ca să o desfaci avem nevoie de să folosim. Cred că o să ne consume acest... Adică aproape toate șuruburile sunt așa. Și astea... Oleu. Ok. O să dureze destul de mult. Clar, nu mai avem, cumpărăm altul. Aici nu mai e, așa, bun. Haideți să facem mai întâi șuruburile, zic. Avem și animație acum, nu avem animație. Acum avem animație. Bun, să facem aici și asta. Și acum trebuie să desfacem cu toate astea? Sau care e faza, că nu înțeleg. Nu pot să le desfac. Gata. Sunt alte șuruburi, clar. Alte șuruburi. Nu mă știam să dureze așa de mult să scoate toate căcaturile astea și... Da. Ce pot să mai scot de aici? Că nu pot să mai scot mai nimica. Nici nu mai înțeleg ce trebuie să fac. Ok, scoatem asta. Așa. Putem scoate? Nu putem. Ok, stai să o curățăm. Așa. Scoatem asta. Asta nu putem să scoatem. Ok, nu putem să scoatem. Da, chestia asta. Nu putem să o scoatem. Nu mai știu ce trebuie să-i fac să o scot. Ok. Avem aici niște șuruburi. Așa.
acum putem și noi să le scoatem. Ca tot omul. Clar. Ok, avem foarte multe chestii. Stați un pic. De pe acolo rămâne așa. Clar, acum am primit și eu mesaj. Stați un pic. Inspect, ăsta e good. Ăsta e good. Ăsta e good. Ăsta e broken. Hăui. E broken. Și ăsta e broken. Ok. Ok. Și mai asta. Care e? Asta trebuie să căutăm noi. Cu aparatul cu numărul 4. Ăsta e secat, ăsta e bun, bun. Bun. Ok, două stricate. Partea asta avem ceva? Nu. Bun, asta e stricat. Clasic. Clasic și mai era... Ce mai era? Ăsta. Mă scuzați. Vă rog, așa bun. Hai să pregăm întâi asta. Nu mai avem, clar. Și asta. Clasic? Adică nu se știe. Bă, toate sunt bune. Bro, efectiv toate sunt bune. Și astea. Așa, da. Bun, am să din greșeală. Ok, clase. Acum trebuie să punem șuruburile astea de aici. Haide. Nu mă așteptam să ne iei așa de mult cu chestia asta. Da, aparent chiar nu era destul de mult. Ok, stați un pic, spune și asta. Stați un pic, spunem și astea. Așa, acum aici. Trebuie să punem toate șuruburile înapoi. Bun, aici. Și aici. Bun. Avem aici. Avem și aici, nu? Da, și aici. Așa. De aici trebuie să băgăm astea. Și de aici nu mai știu ce trebuie să facem. Am pus fiecare șurub înapoi, da. Cred. Nu le-am pus. Clasic. Bine, și asta, gata, mă, stai că trebuie să punem șuruburile pe aici. Dar mai sunt două chestii. Ăsta de aici. Uite, ăsta de aici și ăsta de aici. Gata, o iau. Perfect. Perfect. Deci, am făcut una, trebuie să mai facem și pe a doua. Uite asta cu chestia asta. Da, am cum se cheamă. Mixer, așa, mixer. Mamă, câte șuruburi are. Aoleu! Nici nu prea se văd. Uite asta. Ăsta cum e? Cum e asta, bro? Uite aici. Asta și ăsta de aici. Aoleu, și ăsta de aici, gata. Clasic.
Unde mai este un? Ce cum show? Bă, l-am scos pe toate. Mai pe partea cealaltă? Nu. Trebuie să scoatem asta, ok. Bun. Scoatem asta, scoatem... Nu știu ce să mai scoatem. Scoatem asta. Trebuie să... Mamă... Nici acum nu putem? Cum putem să scoatem, nu înțeleg. Scoatem mai întâi butoanele. Da. Ok, ce este motorașul? Scoatem. De ce nu pot să le scot? M-am lăsat tag din greșeala. Așa. Ce trebuie să mai scot? Acum? Nu acum. Partea asta. Uite asta, da. Mame. Scoate tot. Gata. Bun. Ăsta e inspect. Nu, clar treaba. Ăsta e bun. Ăsta e bun. Ăla e stricat, clar. Îl desfacem. Bun. Good. Bro, ce e asta stricat, bro? Asta nu înțeleg. Ok, lasă-l pot da fix, din păcate. Așa, bun, acum trebuie să le montăm înapoi. Clasic, bun, știu că am avut pe aici niște șuruburi, uite ăsta. Aici, haide mă, aici. Ce, ala. Și ce am avut niște de-astea, niște fere. Bun, aici am avut niște butoane. Mă trebuie să le conectăm și mai era unul care nu știu de unde pleacă. Știu că mai era unul. Nu mai era, bă, da, uite. Mame, aoleu, așa. Hai că nu trebuie să țin chiar mouse-ul pe ele. Bun, acum trebuie să punem asta apoi. Clasică, da? Merge. Trimitem și acum o să-i doar capul cu electricitate. Îți dă câte 13 minute, nicio problemă. Mai avem una, ce asta? Placă video, ce dracu e asta? Mouse. Aoleu. Aoleu, stai mai trip. Luăm cu asta. Dacă se poate, vă rog eu frumos. Bun. Ne mai ducem și noi în altă parte să muncim, că ne-am plictisit. Aoleu, stai că se închide. Nu, asta. Așa. Get the right, remove the pull in the color shape. Da un pic, vreau, nu mă lasă. La asta e stricat. Bă, nu e stricat, e murdar. Cine e ăsta alea? Deci trebuie să fac remove the bull. Ok, 7 bulburi. 9, pardon, 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8. 9, nu știu. Era ușa aici. Nu.
Dar de unde bulburi? Că vreau și eu niște bulburi. Niște blackberry. Secondor care încuiată, clasic. Trebuie să găsim asta. Becurile. Că zice remove the bulb. Intră coridor. Sunt prea multe coridoare, bro. Ok, aici e fiecare lumină. Ăsta e coridorul. Nu sunt sigur dacă e coridorul sau nu. Ok, și care nu se opresc? Aoleu. Bun. Ok, una. Trebuie să scoatem pe toate. 2. 3. E albastru. Haide. 4. 5. Și mai trebuie 4 și nu știu de unde să le iau de pe coridoare. Asta spatele mi coridor? Asta nu mă lasă. Asta știu cum mă lasă. Ia mă, că scate și pe astea. Da. Aparent da. Șapte, mai trebuie 2. Asta. Clasic. Aoleu, stai că ne-am pus aia înapoi. Așa da. Brick the switch în toate rumurile. Dar dacă punem becurile așa. Switch. Brick the switch. Adică brick the switch. Că nu înțeleg. Bă, dar mai face și voi economii, nu se poate. Da. Aici apare mă lasă. Brick. The switch. Switches. Pe astea sunt switches. A, trebuie să le scoatem. Ei, aoleu. A, dar oricum l-am stricat oricum. Deci. Trebuie scoate dar primul fior de sus asta. A, trebuie să le stricăm. Wow. Ok. Le ducem în toate rumurile. Ok. Facem la primul. Îl scoatem. Băgăm înapoi. Așa. Trebuie să facem și aici? Eu nu sunt sigur. Ia să vedem. Ia. Le... Aoleu. Stai că aici nu văd aproape una. Ia mă. Stai. A, dar nu pot. Ale, Da. facă-o ună special la un loc. Acum... Stați un pic, revenim imediat. Ok, acum cred că... Bun. Gata, revenit? Bun. Trebuie să... Asta e mâncat și am stricat. Care... De aici... All room. Zice la camere. Nu pe hol. Din camera... Ce asta, nu? Nu știu. Nu mă lasă. Da, asta mă lasă. Da, asta. Nici la asta nu mă lasă. Nici la asta. Bă, încă unul, bro, și nu găsesc întrerupător la unul. La care întrerupător? Dai că nu văd nică. A, ăsta. Nu mă lasă. Porcus. Bun. M-am gândit. La ăsta, mă.
Așa, mă, să văd și eu ceva, mă. Bare... Da, da, mă, auzi, da, mă, să punem asta, mă. Bun, am stricat toate întrepătoarele, am scos becul, practic am furat, nu știu ce acum. Dacă el o vrut să facem așa, nicio problemă. Iar, wow, trebuie să ne mai calificăm o dată. La final, certificatul final. Ultimul certificat pe care putem să mai luăm. Mechanic gestion, member, volt, switch, electric box, aia. Hai să facem întâi asta, ca să ne luăm, asta e trebuie să luăm VR-ul. Bun, aici, trebuie să le punem. Ce? Trebuie să punem asta. Next. Trebuie să punem alea, next. Dar trebuie să le conectăm cu close. De unde luăm? De aici. Pe ăsta îl punem frumos aici. Pe ăsta îl punem frumos aici. Pe aici stă. Move. Punem frumos aici. Becuri pentru toate. Clasic. Așa, rău. Asta. Bun. Le punem, uite, aici. Le băgăm în perete, clar. Frumos. Asta e o da. Frumos, frumos. Trebuie să luăm astea. Ok, ăla o triplă și ăla este o priză. Asta e întrerupător. Ăsta e așa și să mai mutăm în aici. Așa, stați un pic să... Am încurcat o leacă, bun. Hai să dăm, uite, pe ăsta, bun. Asta e de trebuie să le conectăm, de asta e să le conectăm după sau. Dar hai să le conectăm mai întâi. Să fie totul frumos, bine frumos, ca să nu ne mai plângem. Ok, unde sunt firele? Îmi dă cu virgulă, bro. Asta îl conectăm aici. Asta îl conectăm aici, corect? Sper. Bun, aici avem 2 din 2 de A. Nu, așa se vede, da, așa se vede. Bun, ăsta îl conectăm pe aici, ăsta îl băgăm aici. Controlăm lumina cu acest obiect. Bun, asta de o să aprind, practic. Asta nu mai continuăm cu nimica. Hai să continuăm cu electricitatea. Bun, avem firele. Din câte știu eu. Galbenul în mijloc. Albastru în dreapta și roșu în stânga. Super. Bun, am făcut și asta să aibă curent. Acum trebuie să aibă ăsta curent. Bun. Scoatem. Băgăm ăsta frumos. Și ăsta tot frumos. Și gata. Acum practic merge totul bine și frumos. Haideți, testăm. Bun. Băgăm ăsta în priză.
Avem la amândouă frumos exit VR clasic. A fost ceva foarte ușor, adică nu ne-o... Nu a fost ceva ce nu am știut. No! Dați un pic. Bun, gata. Bun, ia să vedem aici. Clasic. Mai avem unul. Bă, dar să n-am mers mai devreme. Brick black, back the lights. Repair the light switch la room. Instant, acțiunea lamp aia. Asta e nouă. Install the... Hai să facem asta. Oile! Da, hai să mai facem. 544. Bă, pentru așa ceva, cum să nu facem noi, bro? Mie că o să ne iei restul episodului, dar asta este. Noi încercăm stați un pic să le organizăm și noi pici așa cât de cât. Întrerupătoare cu un switch, cu 2 switch-uri, cu 4 de astea, 6 de astea. Fain, mam. Bun, aoleu, stai că n-am dat accept. Mamă, ăsta cred că o să fie ultimul, după aceea o să închidem și noi episodul de astăzi. Avem 26 de minute, adică fain, mamă, o să ne iei o grămadă. Bun, unde este pe ăla? Cum se cheamă? Tablou. Unde e tablou? Să știu dacă... Uite-le aici. Bun, închis tot. Hai să începem de aici. Clasic, mă lasă. Aici vreau bec. Bec, ia auzi, trebuie pe tot. Ia păs, pro. Bun, deci luăm ăsta și cu ăsta. Bun, nu l-am pus? All to interact mode. Place. Pe a plus click stânga, dar s-o pus. Bă, îmi dă cu virgulă, că stai alea. Deci am 4, da? Dar nu să-i pe spania la culetii, măslinii, damagă lor. Nu pot să-l pun. Bă, e bugui, nu pot să-l pun. Uite, place item, click stânga și nu mă lasă. Ok, la asta mă lasă. Nu știu cum da mă lasă. Gata. Sunt puse deja. Și eu prost. Sunt puse deja astea, mă. Dar nu m-am prins din prima. Îmi dădea un pic cu virgulă. Uite aici. Aici și mai e un loc. Trebuie să mai prim drumul de aici. Bun, hai să punem mai de aici. Bun. Hai să ne ocupăm cu camera asta ce vrea, double switch. Stai să punem astea. Punem double switch-ul. Stai că nu ne ocupăm acum noi cu ce vrea priză dublă. Frate, dacă nu ne complicăm noi cu prizele astea și cu toate căcaturile astea. Aici ce vrea tot nu. Îmi dau așa. Asta vrea priză simplă. Clasic. Aici priză simplă. Aici priză simplă. Clasic. Bun. Aici priză simplă. Aici priză dublă. Și folosesc. Priză dublă, bă. Dă priza dublă, bă. De urule. Așa. Aici întrerupător dublu. Aici priză simplă. Clasic.
Aici, un trupător simplu. Aici e dublu. Aici cred că e dublu. Și am mai rămas cu 3 și nu știu unde n-ai să le pun. A, uite, aici vrea dublu. Aici vrea simplu. Și mai am două duble. Două duble. Aici așa și una aici. Gata, mă, le-am pus pe toate. Ce lipsește? Deci punem toate. Mamă, să vezi acum cum ne complicăm, mai. O să mă doare capul. Păi, leu. Cred că să avem două părți cu chestia asta, sincer. Să vedem unde era aici. Să le punem tot. Foarte zi. Bun. Bun. Avem 4, avem una, camera asta și camera asta. 2, camera asta. 3 din partea aia și 4 camera asta simplu. Hai să ocupăm mai întâi cu camerele astea mai întâi. Ok, deci el trebuie să pleacă curent pe aici, aici dă curent, de aici conduce curentul, de aici dă electricitate. Bun. Luăm prima. O luăm pe sus, frumos. Bun, asta are curent. Ca să dai curent la următorul, trebuie să te pice. Dă curent acum la ăsta. De astea două dau electricitatea. Nu, noi nu punem momentan astea. Asta dă curentul. Asta dă curentul și îl punem sau... Da, bună idee. Dăm curentul, îl punem frumos pe aici. Stă în aer, ăsta nu-mi place. Dar puteam mai să punească ăsta. Știi, aici. E curent la asta. Bun, camera asta practic am terminat-o. Asta facem un pic mai încolo. Ok. Supply power to electricity box. Box with wire. Nu știu ce vrea aici, da. Bun, a doua trebuie să mergem pe jos sau pe sus, nu știu unde. Pentru asta, hai leu, dar mi-am grămadă timp, bă. Ok, încerc să mă grăbesc. Ce fac? Ce parte? Partea asta. Așa. Dar care conector prima dată? Aoleu, mă sună agicile. Andrei, agici. Alea dacă stă asta. Ok, nu l-am pus eu cum trebuia, dar contează. Așa. Hai să facem tot rotate-ul ăsta. Așa, o să dă curent la următoarea. O să dă curent la acea. Așa. Uite la asta. Bun, de aici, practic, am trage camera, m-a intrat. Am uitat de chestia aia, sincer. Bun, de aici avem și curent și în camera asta. Bun, asta nu are curent, dar trebuie să primească
Da. Bă, sincer, aș lăsa așa pe data asta și aș continua data viitoare. Sincer. Adică... Ne-am un pic cam prea mult, avem deja 35 de minute, adică nu cred că o să uite nimeni la acest episod de 35 de minute. Dar asta este. Vă mulțumesc că ați văzut acest episod. Pe vedere data viitoare. Pa, pa.